Moartea căprioarei. Seceta a ucis orice boare de vânt. Soarele s-a topit și a curs pe pământ, a rămas cerul fierbinte și gol. Ciuturile scot din fântână nămol, peste păduri tot mai des focuri, focuri, dansează sălbatice, satanice jocuri. Mă iau după tata la deal printre tărâșuri și brazii mă zgârâie, răi și uscați. Pornim amândoi vânătoarea de capre, vânătoarea foametei în munții Carpați. Setea mă năruie, fierbe pe piatră, firul de apă prelins din cișmea. Tâmpla apasă pe umăr, pășesc ca pe o altă planetă, imensă, străină și grea. Așteptăm într-un loc unde încă mai sună din strunele undelor line izvoarele. Când va scăpăta soarele, când va licări luna, aici vor veni în șirag să se adape una câte una căprioarele. Spun tati că mi-e sete și-mi face semn să tac. Amețitoare apă ce limpede te clatini, mă simt legat prin sete de vietatea care va muri la ceas oprit de lege și de datini. Cu foșnet veștezit răsuflă valea, ce îngrozitoare înserare plutește în univers, pe zare curge sânge și pieptul miroșu de parcă mâinile pline de sânge de piept mi le-am șters. Ca pe un altar ard ferigi cu flăcări vineții. Și stelele uimite clipiră printre ele. Vai, cum aș vrea să nu mai vii! Să nu mai vii! Frumoasă jertfă a pădurii mele. Ea s-a arătat săltând și se opri, privind în jur cu un fel de teamă. Și nările-i subțiri înfiorară apa cu cercuri lunecoase de aramă. Sticlea în ochii umezi ceva nelămurit. Știam că va muri și că o să o doară. Mi se părea că retrăiesc un mit cu fata prefăcută în căprioară. De sus, lumina palidă lunară. Cerna pe blana-i caldă flori stinse de cireș. Vai, cum doream ca pentru întâia oară bătaia puștii tatii să dea greș. Dar văile vuiră. Căzut în genunchi, își ridicase capul. Îl clătină spre stele. Îl prăvăli apoi, stârnind pe apă, fugare roiuri negre de mărgele. O pasăre albastră zvâcnise dintre ramuri și viața căprioarei spre zările târzii zburase lin, cu țipăt, ca păsările toamna când lasă cuiburi sure și pustii. Împleticit, m-am dus și i-am închis ochii umbroși, trist străjuiți de coarne, și am tresărit tăcut și alb când tata mi-a șuierat cu bucurie. Avem carne. Spun tati că mi-e sete și-mi face semn să beau. Amețitoare apă, ce întunecat te clatini. Mă simt legat prin sete de vietatea care a murit, la ceas oprit de lege și de datini. Dar legea ni-i deșartă și străină, când viața în noi cu greu se mai anină, iar datina și mila sunt deșarte, când sora mea-i flămândă, bolnavă și pe moarte. Pe o nară pușca tatii scoate fum. Vai, fără vânt aleargă frunzarele duium, înalță tata foc înfricoșat. Vai, cât de mult pădurea s-a schimbat. Din ierburi prind în mâini, fără să știu, un clopoțel cu clinchet argintiu. De pe frigare, tata scoate unghii inima căprioarei și rărunchii. Ce-i inimă? Mi-i foame. Vreau să trăiesc și aș vrea. Tu, iartă-mă, fecioară, tu, căprioara mea, mi-i somn. Ce înalt-i focul și codrul, ce adânc plâng. Ce gândește tata? Mănânc și plâng. Mănânc. Mulțumesc! Mulțumim și noi, stimați prieteni. A fost Moartea căprioarei în lectura Zinaidei Bivol.
profesoară, regizor, conducător al unui cerc dramatic de la Centrul de Educație Estetică a copiilor din sectorul centru. Ne-am dorit foarte mult ca să vină și niște copii de la această instituție din Chișinău. Ne bucurăm că au venit chiar profesorii și s-au implicat chiar în lectura creației lui Paul Goma. Așteptăm Nicolae Labiș. Mai sunt cu gândul încă la prima expoziție, Paul Goma. Copiii urmează să vină în săptămâna aceasta, în săptămânile viitoare, pentru că vom ține această expoziție deschisă mai mult timp, pentru toți cei care doresc să ne treacă pragul. Acum vă rog să-mi permiteți să apelăm la cei de la Mălini, de la Suceava. Dânsii ne-au trimis cu promptitudine exemplară o serie de fotografii, document, pe care, iată, le vedeți etalate aici. Ne-au trimis atât de multe imagini și iată se dovedește că Nicolae Labiș, deși a trăit doar 21 de ani, în timpuri dificile, a lăsat după sine o mulțime de fotografii, o mulțime de documente literare, o mulțime de manuscrise, de poezii, de creații, propriu-zis la 21 de ani și a închis universul său poetic și itinerarul său de viață în această lume. Aș fi vrut să vină la noi la acest eveniment și colegii de la Muzeul Bucovinii, din păcate n-au reușit, pentru că sunt cei implicați acolo în evenimentele Labiș, pe care le au chiar acolo la ei acasă. Ne-au transmis și pentru dumneavoastră salutări, s-au bucurat când le-am cerut ajutorul. Este, de fapt, o primă încercare noastră de a trece cumva acest hotar care mai există de-a lungul Prutului. Vom continua în acest sens să lărgim și area noastră de cuprindere, prezentându-i aici în muzeul nostru și pe alți scriitori români importanți din spațiul general românesc. Am mai apelat și la Facultatea de Arte Plastice din cadrul Academiei de Teatru, Muzică și Arte Plastice, o facultate, adică o instituție care chiar zilele astea împlinește 75 de ani de la naștere. Ne-au venit, ne-au trimis câteva lucrări, cei de la Catedra de Ceramică și Sculptură, prin aceste 3 lucrări ale unor studenți care chiar, să știți că sunt de vârsta lui Nicolae Labiș. Studenți la anul 2, 3 și doar unul dintre ei mi se pare că este deja masterand. Cred că avem șanse de colaborare și cu această facultate care este situată chiar aici, alături de noi. Și iarăși trebuie să exprim gratitudinea noastră întreagă sculptorului Ion Zderciuc, care în câteva zile, practic, a reușit să modeleze acest chip al lui Nicolae Labiș, pe care îl vedeți aici. Este prima dată când îl expunem, pentru că este proaspăt, din Ipsos. Ion Zderciuc fiind un cunoscut artist plastic, sculptor și profesor la Facultatea de Arte Plastice a Universității Pedagogice Ion Creangă din Chișinău. În rest, am prezentat cărți din colecțiile noastre, ale Muzeului Național de Literatură, câteva cărți din colecții particulare și cărți pe care ne le-a oferit cu toată generozitatea Biblioteca Publică Unisifor Ghebu din Chișinău, din colecțiile Bibliotecii Municipale, și folosindu-mă de această ocazie, vreau să exprim sincere mulțumiri domnului Vitalie Răileanu, directorul acestei biblioteci. În rest, ne bucurăm foarte mult de prezența dumneavoastră aici, doar dacă mai îngăduiți un singur cuvânt, o propoziție, 2, despre Nicolae Labiș. O clipă, domnul Andrei, vă vine și dumneavoastră rândul, dacă doriți. Câteva cuvinte, doar câteva. O clipă, vă rog să mai zăboviți. Am revăzut în aceste zile creația lui Labiș, ce s-a publicat, studii, articole despre Nicolae Labiș. Aș începe cu acea expresie metaforică pe care a lansat-o Eugen Simion, zicând că Nicolae Labiș este cumva buzduganul unei generații, dorind să afirme prin asta că, de fapt, Nicolae Labiș este cel care a anunțat venirea după sine a unei generații noi de poeți, a șaizeciștilor, din care fac parte cunoscuții scriitori români,
care, iată, toți au ajuns la această vârstă, 80, în jur de 80 de ani de la naștere, din care, bineînțeles, a făcut parte și Nicolae Labiș ca și cap de serie. Iarăși am folosit expresia ca și, îmi pare rău, dacă este domnul Ciocanu, Ion mă amendează. Deci a făcut parte Nicolae Labiș, capul de serie, după care au venit și alții. Nichita Stănescu, Marin Sorescu din Basarabia, l-am numit pe Grigore Vieru, Liviu Damian și pe toți ceilalți pe care îi cunoașteți. Și s-a mai zis despre Nicolae Labiș că, folosind de asta dată o expresie lansată de Vasile Alexandri cu privire la Alecu Rusu, țineți minte ce spunea Bardo de la Mercești, trecut ajunile poet ca un meteor pe deasupra cerului patriei sale. Eu aș zice că Nicolae Labiș a trecut ca și o cometă pe deasupra patriei, poeziei românești, pentru că, trecând în această fulgerătoare scăpărare pe cerul poeziei românești, a reușit doar să fertilizeze solul prin motive, teme, metafore și prin sălul său de a rosti grav cuvintele. Și abia după el au început să apară propriu-zis poeții adevărați care au avut și timp să se manifeste. Acesta este Labiș în viziunea mea, recitit acum proaspăt, să știți că îți deschide noi orizonturi, îți deschide noi perspective de înțelegere și de interpretare. Haideți acum să zăbovim un pic asupra creației lui Nicolae Labiș. Așa cum îl înțelegeți dumneavoastră, o să mai recite din rândul profesorilor care am înțeles că s-au pregătit, au venit și cu alte texte. Pentru început, vă rog, domnule președinte Arcadie Suceveanu, să rostiți un cuvânt despre poezia lui Nicolae Labiș. Stimați colegi, iubita audiență, omagiem astăzi pe unul dintre copiii minune ai poeziei în general, ai poeziei române în special. Din când în când așa se întâmplă în literaturile lumii că apar niște poeți minune, copii teribili ai poeziei, care strică jocurile făcute ale poeziei, care surprind și uimesc printr-o nouă abordare, printr-o candoare extraordinară pe care o emană versurile lor. Prin jocul spontaneității și autenticității. Nicolae Labiș se aseamănă în acest sens cu Rimbaud. Întotdeauna s-a făcut această asociere cu Rimbaud, marele poet francez. Și cu Verlaine, și cu Lermontov, și cu Yesenin, bineînțeles. Bineînțeles, cu Yesenin. A debutat la 15 ani și a tăcut la 21 de ani. A prins doar 2 ani, 3 acolo de maturitate, între ghilimele. Și cuvântul ăsta trebuie să-l punem între ghilimele. Care maturitate la 20-21 de ani? Și totuși, George Călinescu a scris undeva că nici nu-mi pun problema, nici nu mă întreb ce ar fi devenit dacă ar mai fi trăit, pentru că el a fost un poet exprimat, care au reușit și la această vârstă să se exprime pe deplin. A dat întreaga măsură a talentului lui. A fost un mare talent, un talent precoce. Și a lăsat, spune George Călinescu, câteva poeme extraordinare de care nu poate să nu țină cont literatura română. Iată că au trecut atâția ani, aproape 60 de ani, de când Labiș nu mai este în viață. Și când te gândești că ar fi putut fi încă printre cei vii, ar fi putut activa, ar fi putut scrie încă foarte multe cărți. Poezia lui înfruntă timpul. Poezia lui și opera lui și figura lui înfruntă și denigrările. Pentru că, da, a spus George Călinescu că a fost un meteor, a fost o cometă. Un meteor, spune George Călinescu,
care va avea, timpul îl va face sau îi va conferi o sclipire mai profundă, spune. Acest meteor a avut și zone de umbră, a avut momente când a sclipit extraordinar pe cerul literaturii în acest răstimp, de când nu mai este autorul în viață, pe cerul poeziei, dar a avut și au fost momente, s-au înregistrat momente când lumina acestui meteor s-a văzut mult diminuată și estompată. Și aici sunt mai multe pricini, nu le dezvăluim acum, sau, mă rog, putem doar să le atingem așa. Se pretează a fi pus în slujba noilor generații de cititori, îl citim cu multă dragoste și plăcere estetică și noi, cititorii, copiii, tinerii, acestui început de secol 21. Pentru că a fost autenticitatea însăși, spunea cineva din cei care l-au cunoscut. Era și în poezie și în viață autenticitatea însăși. La el spunerea era viață și viața era spunere. El era unul și același cu poezia sa. Se identifica. Cineva spunea, scriind despre Labiș, a utilizat foarte precis și adevărat această sintagmă. Un demon al sincerității. Într-adevăr, eu aș adăuga un demon al candorii și sincerității. Numai la marii poeți, eu știu, Yesenin pe care l-am evocat, Rimbaud și mai încoace, ca să facem niște punți de legătură. Păunescu din prima lui fază, Nichita Stănescu, Mircea Dinescu, poți întâlni un asemenea discurs impregnat de o candoare teribilă și de o gesticulație teribilistă. Nicolae Labiș, și spun două lucruri care nu pot să nu le spun foarte repede, să nu vorbesc prea mult. Poezia lui are farmec mai cu seamă prin senzație de materialitate. Este o poezie practică a elementului narrativ, dacă vreți. E multă narațiune acolo. E o poezie a freneziei autobiografice, autobiografiei lui și a unei vitalități juvenile. Dar el conferă, imprimă dimensiunea lirică acestor frumoase povești ce au în ele, conțin în ele spiritul poveștilor, aerul munților, pădurile bucovinene pe care le port și eu în suflet. El era doar de partea cealaltă, în emisfera sudică, mai la câțiva kilometri de satul meu. Dar port și eu exact imaginele pe care le desprind. Pădurile de braz, de tisă, de zadă, cu cerbi, căprioare, cu râși, cu veverițe, cu păsări. Acestea sunt imagini pe care le-a purtat în suflet copilul Labiș. Poezia. În felul acesta se face poezia lui, emoționează și este fermecătoare. Și gravitatea cu care rostește, muzicalitatea. Din această cauză, el poartă și până acum pecetea de poet comunist, într-un fel. Deși s-a scris foarte nuanțat și interesant. Ultimul articol l-am citit chiar azi, în numărul 49, ultimul, a României Literare. Intrați pe internet, semnat de colegul nostru Ioan Holban de la Iași, în care nuanțează lucrurile astea în legătură cu această imagine de poet comunist, necomunist a lui Nicolae Labiș. Deci, din miezul moralei comuniste, el încearcă să reabiliteze poezia politică, dacă vreți, poezia socială, poezia angajată, o poezie a ardorii ideilor, a planului moral, a moralității. Chiar și atunci când temele și subiectele erau compromise, să zicem, pentru că
serveau până la urmă ideologia timpului, chiar și acolo el a știut să pună scânteie genială de poet, de mare poet. Astfel încât, așa cum spunea colegul lui și prietenul lui, de fapt, de generație, Fănuș Neagu, un mare prozator, foarte frumos a spus, el rămâne marele poet al morții tinere. El este și rămâne în literatura noastră steaua fulgerată a acestei generații de aur, generația 60. Și nici noi nu e cazul să ne întrebăm cum ar fi fost, cum ar fi scris, cum ar fi arătat mai mulți ani. acum, astăzi. Că ar fi putut fi aici, să-l vedem, să dăm mâna cu el, Nicolae Labiș, pentru că rămâne în literatură ca un poet pe deplin format și exprimat, o mare figură, un mare nume al poeziei românești dintotdeauna. Mulțumim, domnule președinte, pentru acest discurs inspirat. L-am aici, în dreapta mea, pe un prieten mai vechi al muzeului, un fost muzeograf, a fost directorul muzeului HDU de la Câmpina, un prieten mai vechi care, printre primii din cei veniți de peste Prut, ne-a trecut pragul aici, la Muzeul de Literatură, în 88, dacă nu mă înșel, în ianuarie. Iată, de atunci continuă prietenii noastre și îmi face o deosebită plăcere să-i ofer acum cuvântul. Te rog, Octavian Onea, scriitor, dramaturg, critic literar, istoric literar și publicist. Dragă Moș Labiș, cum am fi putut să-i zicem astăzi lui Nicolae Labiș dacă ar fi fost printre noi? El este printre noi, cu siguranță. Când a apărut Nicolae Labiș în literatura noastră, practic literatura se stricase cu totul. În momentul în care trupele sovietice au intrat pe teritoriul României, au apărut și primele liste cu autori interziși. Și lucrul acesta a culminat cu acele broșuri despre care Cristoiu spunea, dom'le, astea nu mai erau broșuri. Dacă aveau câteva sute de pagini, erau broșuroaie. Aveau peste 8.000 de titluri de autori și de cărți interzise. Lucrul culminează cu reforma ortografică din 1953 a Academiei Române, prin care se pune capăt acelui șir funebru de liste, pentru că tot ce era publicat cu vechea ortografie, pe care chipurile nu mai puteai să o înțelegi, cu ortografia de până în 1952 inclusiv, era trimis la topit. Este așa numit fenomenul Scăieni. Ei bine, în momentul acesta, zic fenomenul Scăieni, pentru că încă în 1945, una din primele etatizări pe care a făcut-o guvernul democratic de la 6 martie instalat, 6 martie 1945, al doctorului Petru Groza, a fost naționalizarea fabricii de hârtie de la Scăieni, acolo unde aveau să fie trimise toate bibliotecile publice, decât în fiecare regiune avea să fie păstrată câte o bibliotecă și mai mult unul dintre comisarii sovietici din Comisia Aliată de la Iași spunea că trebuie scotocite casă cu casă tot Iașiul și tot județul, pentru ca să nu mai rămână o carte a autorilor interziși. Dar, practic, erau luate bibliotecile în întregime. Ei bine, în climatul acesta apare Nicolae Labiș. Aș vrea, pentru că m-am ocupat odată despre data nașterii lui Bogdan Petricei cu HD, am și scris o carte și totuși, când s-a născut BPHD,
și am stabilit că data nașterii lui Hajdeu a fost la 16 februarie stil vechi sau 28 februarie stil nou 1838, să facem o corecție pe care Labiș ne îndeamnă să o facem asupra datei nașterii sale. Pentru că, spune el în poezia Începutul, m-am născut iarna la Sfântul Andrei și cred că nu este o metaforă că s-a născut la Sfântul Andrei, ci s-a născut chiar în ziua de Sfântul Andrei. Sigur, există un obicei să îți declari copilul cu o zi mai târziu pentru că nu se știe trăiește sau nu trăiește. Eu sunt născut pe 11 februarie, dar în documente apar pe 12 februarie. Am un cuscru al cărui tată era primar. S-a născut în decembrie, nu știu exact în ce zi. Fiindcă tatăl de bucurie s-a apucat și a tot celebrat până când a trebuit să îl ducă la biserică, să-l boteze. Și a cerut actul de naștere și nu l-avea. Și l-a trecut în ianuarie de-abia, vă dați seama, la vreo 2 sau 3 săptămâni, pentru că nici astăzi nu știu când s-a născut acest domn care este profesor de matematică. Ei bine, cred că și pe Labiș l-au declarat în ziua de 2 decembrie 1935 și cred că s-a născut, așa cum spune el, în ziua de Sfântul Andrei. Poezia de până la Nicolae Labiș este o gaură neagră, poezia socialistă, cel puțin în literatura română. Dacă în literatura, să zicem, din Basarabia găsiți vârfuri în perioada aceasta, puteți să mă contraziceți. Până la Labiș, însă, totul era mort. Deși trăiau arghezii încă, trăia Lucian Blaga, dar creația lor fusese și ea interzisă și ei, practic, nu mai aveau voce în cultura noastră. Când se publică Blaga, Labiș deja murise de câțiva ani. Nu? Labiș este un fenomen și o piatră de hotar în cultura noastră. Cu Labiș reîncepe poezia modernă română. Pentru că poezia aceea, mă rog, vagoane de poezie câte s-au scris în literatura socialistă, nu poate să dăinuie ca valoare. Poate să fie o curiozitate de aici încolo și ne aflăm în mijlocul unor scriitori de valoare, cei care sunteți prezenți aici și puteți să judecați singuri lucrul acesta. Labiș era un fenomen și spune Nichita Stănescu, care era mai mare, de fapt, decât Labiș, cu 3 ani, fiindcă Nichita este născut în 1932 la 33 la 31 martie. Erau cu aproape 3 ani, era o distanță între ei. N-am putut să public cât timp a trăit Labiș. Abia peste un an și ceva, în 1957, avea să publice Nichita Stănescu primele poezii și odată cu Nichita Stănescu, care avea deja restabilită valoarea poeziei prin Nicolae Labiș, începe din nou un drum fulminant al literaturii noastre și al poeziei române, poezie care se reintegrează din nou în poezia europeană și chiar universală.
Mă bucur că am putut să vin de la Ploiești. Am și eu deja acum o vârstă care se apropie de 80 de ani și sper să ajung la 80 de ani și să îi revăd pe domnul Beșleagă, pe Vasile Malanețchi. Domnul Beșleagă era atunci directorul muzeului, iar domnul Malanețchi era director adjunct, pe Nicolae Reileanu, care au avut ceea ce mi s-a părut cu totul fantastic. Am abilitatea să mă aștept de la 2 ianuarie, după ce se terminaseră toate programele, pentru că de-abia după masa de seara am îndrăznit să fug de la hotelul Inturist, cum se chema, cred atunci, hotelul dinspre gară. Mă bucur să vă văd și vă doresc la toți multă sănătate și creație laborioasă mai departe. Mulțumim. Tăgănonea, eu zic să mai ascultăm o poezie și pentru asta le invit pe domnul Boris Movilă. Mihailă, da? Iarna. Totul e alb în jur, cât vezi. Noi, podoabe, oameni încarcă și vibrează sub zăpezi satele adormite parcă. Doamna iarnă în goană trece, în călești de vitejii se turtesc de geamuri reci, nasuri, cârne și hazlii. Prin odăi miroase a pâine, a fum cald și amărui, zgreapțână la ușă un câine să-și primească partea lui. Tata se mai pune, tata iese să mai pună apă și nutreț la vacă. Vine alb de promoroacă cu mustăți de brumă albă. Iar bunicul desfășoară basme pline de urgie, basme care te înfioară despre vremuri de odinioară, vremuri care în veci n-au să mai fie. Domnul Andrei Bunac, a fost programat, vă rog. dar eu am să spun câteva cuvinte. Vă iertați, vă rog, că am intervenit în afara programului. Eu și domnul Beșleagă, nu o să spună nu, eu îl cunosc, l-am cunoscut pe Vitalie Tulnic, generația noastră. Pentru noi a fost o enigmă. A fost un coleg al lui Nicolae Labiș de la institutul acela, sau nu știu cum se mai numea, școala aceea de literatură. A fost un coleg și ne-a vorbit foarte multe lucruri extraordinare. Un poet nemaipomenit. Și ar fi bine să-l pomenim și pe dânsul. Și nu, poate că mai multă lume să fie, poate mai mulți copii, studenți și mai departe. Aici, la Chișinău, a fost în repetate rânduri alt coleg al lui Nicolae Labiș, Alexandru Andrițoiu. Poate că cineva își amintește de lucrurile astea. Domnul Beșleagă precis că își amintește de lucrurile astea. În repetate... Nu, nu ți-e rușine. Las, mie nu mi-e rușine, în schimb, să povestesc, să spun numele. Eu, în anul 70, am fost invitat cu soția de un călugăre de la Curchi. Deci Elena, soția mea, de la tabără, a crescut la tabără, din deportat, e o istorie lungă. Și când noi am venit la București, invitați de acest călugăre, fost călugăre, care era călugăre la Sinaia, a aflat
Anatol Baconski, un alt nemaipomenit scriitor pe care ar trebui toți să ne amintim de dânsul. Și l-a trimis pe Aurel Rău să ne invite la dânsul acasă. Și noi am fost la dânsul acasă, am stat o zi întreagă la dânsul acasă. Am vorbit foarte multe lucruri, dar el ne-a spus de unde știa că noi o să venim la Chișinău, fiindcă era tatăl unei scriitoare de aici, nu vreau să-i dau numele, fiindcă să nu supere ca și domnul Beșleagă, la spital, când rămâneam mai târziu, el trimitea pe cineva și vrea să stea de vorbă, fiindcă l-a cunoscut pe tatăl lui, Anatol Baconski, și ne povestea lucruri nemaipomenite frumoase. N-ar fi bine și ar fi nemaipomenit de frumos să ne amintim de Tulnic, de Andrițoiu și în special de Anatol Baconski, un scriitor nemaipomenit și să-l ia nostru de aici, Băsărăbean, cu o biografie extraordinară, un intelectual de marcă, un intelectual nemaipomenit, care în România a fost trimis scos la revista Steaua și nu l-au aruncat pur și simplu la gunoi, dar i-au dat un apartament în București, nu departe, în centrul Bucureștiului, și acolo am avut onoarea, după aceea am avut multe scrisori de la dânsul, multe confidențe și așa mai departe. Cam asta am vrut să vă spun, fiindcă eu nu sunt pregătit. Director, vreau să zic că atunci când am încercat să-l recuperez pe Nicolae Labiș din arhivele și dicționarele de scriitorilor români, vreau să vă zic că pagina care ar fi fost cazul să fie una dominantă este cam zgârcită. Este una mai puțin, aș putea spune eu, mai puțin obișnuită din considerentele că acest poet, în cele din urmă, este cel care ne-a miruit și astăzi este cel care vine și trece peste noi cu această blândețe a suflului de miel, de ied și al mânzului neîmblânzit. E poetul care, în cele din urmă, a încercat să treacă cu hârtie de turnesol prin creația șaizeciștelor. Un poet atât de bine așteptat, un poet atât de bine sosit, încât în cele din urmă, chiar și deja deveniții aproape clasice literaturii noastre, pe timpuri veneau și poposeau în preajma creației. În cele din urmă, Nicolae Labiș este un poet care, fără îndoială, formează capul, este vârful de piramidă al timpului său, este poetul care a și rămas până în prezent cel care a deschis perspectivele unor autori care i-au consacrat pagini de aur. Nu în zadar, Nichita Stănescu, așa precum ați menționat dumneavoastră, în memoriile sale, în referințele sale, vine și spune următoarele. Voi citi ca să nu completez gândul acesta să fie de ce trebuie. Era în ultima primăvară a lui Labiș. Faima lui era atât de uriașă încât noi, studenții în nodori și în colori, primeam în urechi ca fiind valoroase orice știri, oricât de neînsemnate ar fi fost ele, oricât de neclare și ambigu despre el. Luase obiceiul să vină la facultatea de filologie. Din vreo pricină de femeie, poate, sau pur și simplu din dorința de a audia celebrul curs al profesorului Tudor Vianu. Apropo, doar Tudor Vianu, într-adevăr, îi și oferă o pagină deosebită în istoria literaturii române. Nu-l iubeam, zice Nichita Stănescu. Eram topit de invidie. Fusese îndrăgostit de femeia pe care eu o iubeam. El publica și semnul tipărit al literei mi se părea miraculos și de neatins. Nu era foarte înalt. Avea chipul rotund, nasul cârn, tronând peste o imensă mustață răsucită. Purta bundă, ca o sfidare împotriva orașului și a burgheziei în hainele nemțești, pe care atunci monstruoasă, nu numai în textele tipărite despre ea, dar și din pricina ideilor fixe ale acelei perioade. Atunci nu puteam să cred că se poate scrie o poezie mai minunată decât Moartea Căprioarei. Aș fi dat orice pe lume să fiu eu autorul acelei poezii. Norocul lui mi se părea uriaș.
Cu oricine altul aș fi putut să fiu prieten. Cu el, niciodată. Mi se părea foarte frumos, deși nu era. Nu puteam să o prind în noțiuni personalitatea acelei recitări și asta îmi dădea o mare neliniște. Atâta vreme cât a trăit el, eu n-am publicat niciun vers. El a murit în decembrie. Eu am debutat în martie. Astăzi noi trăim o primăvară deosebită a revenirii lui Nicolae Labeș aici, la Chișinău. Vă mulțumesc. Este primăvara toamnei. Da, mulțumim, Vitalie Răileanu. Vă rog să mai îngăduiți încă 2 momente, mai avem programate. Mariana Primovici, încă o poezie de-a lui Labeș, după care îl rog pe Nicolae Popa să vină încoace, pentru că este actorul unui act special din cadrul acestei ședințe consacrate lui Nicolae Labeș. Te rog, Nicolae, să vin încoace. Vă rog, Mariana. Dacă toate astea fi vor învățate, fiii voștri singuri hotărăsc în viață care-i meseria ce o vor urma. Fiii voștri singuri mai târziu învață taina ei fierbinte, nobilă și grea. Fiii voștri însă trebuie să învețe din copilărie încă de la voi primele îndemnuri, primele povețe, dorul de lumină, scârbă de noroi. Cât sunt frageți încă, mame, învățați-i să iubească floarea pură din livezi, să iubească întinsa mare și Carpații, ce-și înalță în cerul fruntea de zăpezi. Oamenii din suflet veșnic să iubească, frați să-i socotească, simpli și înțelepți. Învățați-i, mame, crâncen să urască pe acei ce-s dușmani oamenilor drepți, să iubească versul, să iubească struna, ce-i curat în lume, ce e nou și viu, cât sunt mici să învețe au răminciuna. Astea nu se învață când e prea târziu. Să iubească țara, pentru ea să sară la nevoie în ape, la nevoie în foc. Învățați-i, mame, dragostea de țară. Ea cuprinde toate acestea la un loc. Ea să le sclipească în licărul pupilei, să le crească în suflet blând, blândă ca un spic, să se teamă poate de rușinea zilei, când ar ști că țarii nu i-au dat nimic. Dacă toate acestea fi vor învățate, restul o să vină de la sine apoi și au să se împlinească visurile toate ce le-ați pus în trânșii, mame sfânte, voi. Mulțumim, doamna Primovici. Dragi prieteni, iată așa încercăm, apelând nu neapărat la stele, la nume de primă mărime, să ne apropiem de poezia lui Nicolae Labeș. Și mulțumim acestor profesori care au ieșit aici cu poezii în fața noastră. Să știți că și când a fost vorba despre aspectul, dacă doriți, financiar al acestei expoziții, tot n-am apelat la nume sonore. Am găsit niște oameni buni, cu dare de bănă, care ne-au plătit, să zicem, executarea acestor fotografii, pe care le-am primit de la Suceava în format electronic. Și țin să menționez aici numele domnului Ion Cernei, nepotul unui fost membru de pe timpuri al Sfatului Țării, care a acoperit financiar această operațiune. Mulțumim, domnul Cernei. Acum, fiindcă a venit momentul despre care ziceam că este ideea lui Nicolae Popa, ne-am gândit că data de 2 decembrie este potrivită pentru o acțiune deosebită. Ideea a fost să instituim un premiu pentru poezie, debut editorial, până la vârsta de 21 de ani. Am constituit ad hoc un juriu care, deliberând, a constatat următoarele. Nicolae Popa, te rog să
povestești puțin despre Da, acest proiect. mi se pare ideea foarte potrivită, mai ales că e vorba de 2 decembrie, adică ultima lună a anului. Pentru că se fac în decembrie, în general, totalul. E firesc să ne gândim la 2 decembrie, la vârsta la care a plecat Nicolae Labiș și la ce a făcut el și cum s-a afirmat el și ce a lăsat după sine. Deci, adevărat, la noi e un mic risc, poate, pentru că prea multă lume se grăbește să debuteze chiar la 14 ani sau la 12, cam fără motive. Dar cred că ceea ce am inițiat noi este o chestie serioasă și vom ține cont chiar de valori. Chiar de valori. Nu vom face neapărat de dragul unui premiu. Acum și o să anunțăm cine a câștigat acest premiu, dar vă asigur că am citit, nu numai acum, dar pe parcursul ultimului an, toate debuturile de până la 21 de ani. Și care ar fi cele mai potrivite. Din fericire, vreau să vă spun, parcă doar pentru a susține ideea pentru a-l face pe Labiș să fie și mai important. Din fericire, am găsit chiar o carte deosebită care se înscrie în acest concurs. Nominalizările nu e cazul să le spunem acum, să nu supărăm pe unii. Domnul director, spuneți dumneavoastră cine este premiat, ca să nu lungim vorba, dar sper la anul deja unii să țină cont. Da, asta să o mai precizez, că este o carte, totuși, până la urmă am pledat pentru cărți apărută cât mai recent, nu chiar cele din 2011 sau din 2004. Vă rog, la anul, cine aveți prieteni care sunt talentați, se rugați să fie foarte serios, că îi Paște un premiu foarte serios, premiul Nicolae Labiș, în fiecare an la 2 decembrie. Vă rog, domn director, numele. Deci, premiul Nicolae Labiș pentru debut editorial se acordă poetei Maria Paula Irizanu pentru cartea Ai grijă de tine, apărută la București în 2015, editoria Șarmides. Paula e la Londra, în Marea Britanie. Avem onoarea, l-am rugat foarte mult pe Gheorghe Irizanu să cu precizarea. O spuneți nu din cauza că a luat Paula, dar din cauza că îi dați valoare. Asta. Noi n-am auzit ceea ce s-a vorbit. Da, lista scurtă, nu pentru că dăm valoare premiilor, dar pentru că a luat Paula, adică este același lucru. Invers. Dăm valoare premiului. Precizăm că partea financiară, care în cazul nostru, pentru că suntem muzeu și ținem de trezorerie, va veni puțin mai târziu, dar vom insista să aibă, să fie consistent cât de cât, să nu fie doar o chestie. Și în afară de acoperire financiară, exact, va fi și un trofeu. Am încredințat unui sculptor bun, meșter în asemenea proiecte, să elaboreze trofeul. Sper că la anul viitor, când vom acorda premiul în ediția următoare, să avem un exemplar în plus al trofeului pentru Maria Paula Irizanu. Mulțumim!